Bună, Raluca Șpiac mă numesc, de la Beyond Dracula Travel. Îmi pare rău că n-am putut să rămân, a fost puțin din scurt pentru mine pentru a mă organiza. Um, Pe scurt despre mine, am locuit în afara țării după absolvirea liceului, sunt din Arad. Am terminat facultatea în Germania, am lucrat în Germania vreo 3 ani, apoi am continuat cu un MBA la INSEAD în Franța și Singapore, după care am lucrat în consultanță în Brazilia. Iar când acești 9 ani s-au terminat, neștiind ce și încotro, am revenit în țară, inițial pentru un an sabatic, însă cumva foarte speriată la ideea de a rămâne în România, am ales să mai stau 2 ani în care doream să văd dacă pot construi ceva în România care să-mi și placă și să-mi creeze un stil de viață uh, care să mi se potrivească. Și am reușit, din 2013, cumva, din întâmplare, partenerii mei actuali căutau un partener și persoană care să se ocupe de construirea firmei pe care o creaseră. Își doreau să aducă în România oameni care să cunoască destinația, însă creând exclusiv pachete customizate. Și făcând aceste pachete, bazându-se foarte mult pe cercetare și mergând în teren. Asta e ceea ce am făcut din 2013. Lucrăm în principal cu piețe adică cu călători din Statele Unite, din Marea Britanie, Mexic, Brazilia, Australia, Asia. Ca și trenduri, oamenii tind să stea tot mai mult. Cred că media anul trecut a fost undeva peste 2 săptămâni. Pachetele sunt, cum spuneam, tot timpul 100% customizate, tot timpul includ cazări, transport și ghidaj, însă pe lângă asta adesea avem experiențe, intrări, tot ce-și doresc. Dorința noastră e să punem România pe harta destinațiilor experiențiale și să ridicăm în același timp cumva standardul la care se oferă servicii în industria, nu știu, turismului, ospitalității. Îmi place mai mult ospitalitate decât turism. Și da, cred că ne-am dorit să schimbăm și percepția, mai ales între români și între europeni, că România este o destinație low cost. Ne izbim adesea de percepția asta când avem de-a face cu acest grup și, nu știu, mă supără, mă deranjează și nu cred că e cazul. Cred că România are suficiente lucruri foarte valoroase pe care să le pună înainte și nu e musai să atragem spunând că suntem o destinație low cost. Cam atât. Site-ul nostru sau adresa mea de mail sunt raluca@beyonddracula.com. Site-ul are același nume și da, mulțumesc!